E jale, ui, fraților. Mai am aici camera asta de dat. Dar problema e că tevarul să ia. Să ia tevarul pe trafalet. Auzi, el nici nu a făcut curățenie în casă. Vrea să dea cu var. I-am zis să ne aduc o pierii. Să încerc cu pieria să văd cum merge, că după trafalet te se prinde, auzi. Se prinde te după trafalet, varul ăsta vechi. Se coșcovește, doar aici nu trebuia da cu var. Nu și crăpături are. În casă. Te crapată. Ăsta trebuia da jos, tet. Cică jos, tet. Cică jos, tet și el vrea să dea cu var. Nu și aici. Pânză de paianjă în tet. I-am măturat. Trebuia făcut întâi curățenie în casă. Aici nu mai da cu var nici de mult. Făcut curățenii. Dat jos varul ăsta vechi. Și apă văruit. Hai că mă duc pe aici pentru o șandrămă să mă duc în casă. Să vă arăt cum a ieșit în casă. În casă i-am terminat. În casă i-am terminat, da? Polul și cu camera au fost mai bun. Cărețul a fost cu praf de pușcă. E ce la nouă. Aici i-am terminat. A ieșit o treabă puternică dezvoltată. Acolo mai am. Și aici e gata, și aici. Lângă soba aici era negru tot. Era ca pământul. Vai. Aici o mers bine. Ieri am dat o jumătate de zi. Și azi are vreo 3 ore, cam așa. Am azi de când văruiesc aici. E ce la mama dracului. Șarlă de câini și bace la mine. Unii. Uite la ea acolo. Mi-ai dau un mare acolo camera aceea cu var și să-i scot la iloanele astea de pe jos, de pe aici, de prin casă. E o putoare și asta nu face treabă. O băut asară. O jumătate de bidon de raciu. O băut. Ok. Bidonul ei, uite cât mai are din el. Ieri l-o băut dracu tot. Bidonul de raciu s-a îmbatat. Și am zis că large pe mață. Large pe mață și doarme când pe înșură, când pe în casă la măsa, la bătrână. Doarme când pe scopaș pe afară pe iarbă. O venit, o dormit o bucată aici, pe pat. Și uite, o zvări la ilonul jos. Am pus la ilon să nu-i străpcesc patul. O să veni să o baga sus la ilon. S-o baga dracu sus la ilon. S-o baga. Am sunat să vii cu pierea. Să dau cu pierea, dar poate a veni azi. Să ne aducă pierea. Dacă nu, lăs baltă tot și n-am și face, că nu mere dat. Nu mere și gata, n-am șansă. Mă duc eu să văd dacă vine cu pierea, că el până caută pierea se face noapte, se face luni. Mă dor picioarele când m-am cocoțat când pe scaun, când jos. Hai băi Vasile, băi! Hai că-i noapte. Hai că vine cu pierea. Băi Vasile, tevarul s-a prins pe trafalet. Tevarul s-a prins pe trafalet. Tevarul s-a prins pe trafalet? Da.
Nu miare. Nu miare.